Moșii mei săgetători, bine ați venit, dragilor, la etalarea lunii octombrie, etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. După cum știm, vom face crucea celtică, unde vom scoate 2 cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii pentru voi. Hai să vedem. Așezăm cărțile. Energia ta în această lună, as de monede, wow, ești pe picior mare, să zicem așa, ești în această lună într-o energie de materializare, de a face ca un proiect să funcționeze, de împământare, ești pregătit pentru un nou început concret, palpabil și solid, să spunem așa. Foarte tare energia. Wow, 2 de cupe ca imagine a lunii, să zicem așa, pentru voi. Putem să vorbim despre faptul că ești în luna octombrie, vei fi centrat pe această, da, cu intenția ta de a solidifica, de a materializa, ești centrat, unii dintre voi sunteți centrat pe partea materială în legătură cu un contract, o asociere, un nou job și așa mai departe, un nou proiect, iar pentru alții dintre voi sunteți centrați pe relație, da? Sau pe căutarea unui partener stabil și așa mai departe. Hai să vedem cu ce vine doiul de cupe. Ia uite, astea monede se repetă. Dragii mei, pentru săgetători, luna octombrie pare că este o lună foarte tare, foarte pozitivă. Cred că sunteți singura zodie în care am văzut atât de concret, să zicem, materializarea cu adevărat, din punct de vedere, insist, pentru unii emoțional, pentru alții material. Se materializează o nouă relație, se devine mult mai serioasă în cazul în care nu era, sau există un nou început din punct de vedere emoțional al relației tale. No. Pentru alții dintre voi, dacă este vorba despre un proiect, vorbim despre semnarea unui contract, unei, cum se numește, unei, că nu-mi iese cuvântul acum. Da, în fine, semnarea unui contract, și nu-mi iese cuvântul ăla și era esențial, aș spune. Hai că mă gândesc câteva secunde, poate îmi vine. Poate fi vorba despre o negociere, dar se lasă cu semnătură, îmi vine să spun, da? Se lasă cu semnătură, indiferent că vorbim despre un contract de muncă, despre o colaborare, ăsta era cuvântul, da? O colaborare, se pune negru pe alb și se încheie acel contract. În mintea ta, Cavalerul de spade. Cavalerul de spade înseamnă acțiune, mintea ta este foarte activă, pregătită să facă față obstacolelor, blocajelor. Poate vorbim aici despre intenția ta, din punct de vedere mental, de a rezolva problemele cu care v-ați confruntat, blocajele pe care le-ați avut în ceea ce privește relația voastră, fiecare cu, nu știu, se dezbate cumva, sau intenția ta este de a dezbate acele subiecte care să pătrundă în sufletul celuilalt, să își dea seama de barierele pe care le are și în același timp și tu să-ți rezolvi propriile bariere în ceea ce privește relația cu celălalt. Da. Vorbim despre intenții cu un scop aici, nu vorbim despre intenții flu-flu, care să n-aibă niciun fel de, să zicem,
rezultat, da? Este ceva ce tu cauți niște rezultate palpabile. Așadar, se vor pune pe masă anumite discuții incomode, aș spune. Tu vei fi cel care vei deschide discuția, pentru că tu ceea ce vrei este să construiești, tu ceea ce vrei este să o iei de la capăt, da? Sau cel puțin hai să reluăm din punctul în care amândoi am avut anumite probleme de comunicare, în care amândoi ne-am contrat. E un motor. Nu detectam zgomotul. Se auzea ca și cum... Îmi aduceam aminte când mă uitam la documentarele alea de pe Discovery, când venea o șatră de asta, cum se zice, de bivol din aia în care făceau zgomot, de se zdruncina pământul. Cam asta am avut așa primul gând. Zic, dar cine vine? Da. Sau în legătură cu proiectul, jobul, colaborarea despre care vorbeam, în mintea ta ești un pic, hai să spunem, agitat și nesigur. Probabil că unii dintre voi credeți cu tărie că va mai întârzia respectiva semnătură sau va mai întârzia respectivul contract sau colaborare. Aș spune că trebuie să-ți schimbi un pic perspectiva, nu te lăsa influențat de ce-ți spune mintea ta, încearcă, pentru că agitația mentală e a ta în legătură cu aspectul ăsta, pur și simplu încearcă să depășești, îmi vine să zic, aceste credințe pe care le ai. Da? În subconștient, rata norocului. Ok, hai să vedem cu ce vine. Regina de bâte și temperanța. Bine să spun că în subconștient, pe parte conștientă ai alte credințe, da? Că probabil vor exista anumite limitări, frâne, blocaje și așa mai departe, însă din punct de vedere inconștient sau subconștient, ești un pic mai maleabil, îmi vine să spun, da? În subconștientul tău e ca și cum, dom'le, eu am credința că totuși o să fie bine. Poate că ar trebui să te folosești de puterea asta subconștientă decât de ce ai la nivel de conștient. La nivel de conștient, poate că fără să-ți dai seama, gândurile tale ajung să facă să nu se împlinească atât de repede acea dorință pe care o ai, indiferent că e pe plan emoțional sau pe plan material. Încearcă să schimbi un pic, îmi vine să spun, credințele între ele. Te văd mult mai încrezător pe inconștient. Da, câteodată mai ai scăpări în care zici, nu cred că o să fie, sau nu cred eu că o să ajungem să ne, nu știu, să ne împăcăm dacă am avut atât de multe reprimări fiecare dintre noi. Nu cred eu că o să reușesc să semnez contractul ăla pentru că durează de prea mult timp de când mi s-a zis, mi s-a promis și așa mai departe. Mie vine să spun crede și vei vedea. Asta îmi vine să îți transmit în momentul de față. Energia în luna octombrie este una de materializare și de semnarea unui contract. Doar crede, îmi vine să spun. În trecut avem magicianul. Hai să vedem cu ce vine magicianul ăsta. 2 de cupe. La voi e cu cupe, dragii mei. Și moartea. Ok, poate unii dintre voi ați avut dezamăgiri din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al contractelor. Nu neapărat aș spune că au existat eșecuri. Atenție, nu vorbim despre eșecuri, vorbim despre... S-au întâmplat. Unele au dispărut,
unele contracte au dispărut persoane din viața ta, poate că dacă vorbim din punct de vedere al relației pe care o ai încă, pentru cei care aveți o relație, relația voastră a trecut prin multe lucruri, există anumite rămășițe din trecut, întâmplări sau evenimente din trecutul vostru care v-au afectat pe amândoi, însă asta nu înseamnă că nu puteți să o luați de la zero dacă intenția este de a schimba dinamica relației, de a schimba modul în care vă deschideți unul către celălalt, da? Dacă se schimbă acest mod de a nu mai avea fiecare dintre voi frânele voastre și a vă deschide unul către celălalt, eu cred că relația are toate șansele să se repună pe picioare într-un mod foarte sănătos. Foarte sănătos. Ideea este din nou de credință, din nou de să credem în ciuda evenimentelor din trecut. Hai să credem că vom putea. Și atunci vom vedea rezultate pozitive. În viitor, Cavaler de cupe. Viitor, adică următoarele 3 luni de zile, începând cu luna octombrie până la sfârșitul anului, 5 de monede, atenție la acest aspect și mai avem 2 cărți. As de cupe și nebunul. Dragii mei, este foarte clar că este un nou început aici. Ideea este că trebuie să existe o intenție și o acțiune în următoarele 3 luni. Nu putem să rămânem doar la dorința, da? În luna octombrie vedem dorința de a începe ceva nou, palpabil și așa mai departe, tot ce am zis. În legătură cu această relație sau în legătură cu această persoană, în cazul în care nu aveți o relație, dacă sunteți singuri, da? Există sau apare o persoană în viața ta cu intenția de a avea ceva serios, depășește toate limitele și tot ceea ce și toate blocajele pe care le-ai avut și care încă te bântuie din alte relații anterioare, dă-ți voie să crezi că de data asta o să fie diferit și pune și tu intenții din partea ta și fă și tu pașii, hai să spunem, nu știu dacă corecți, ci intenția de a te deschide din punct de vedere emoțional pentru a oferi, a trece la acțiune și a oferi și tu, a oferi, nu, cum să spun, 500 de monede e ca și cum ți se spune nu mai vorbi despre ce a fost urât, nu mai vorbi despre cât de victimă ai fost tu în mâna altora. Nu mai vorbi despre cât de mult ai suferit și cât de singur te-ai simțit și cât de tragic a fost. Da? Este despre altceva. Când vorbim, le-am luat cu curul în sus. Când vorbim despre un nou început, dorința de a începe, a reactiva această relație sau a începe o relație nouă, este pură, este curățată de tot ce înseamnă bagaje emoționale, adică acest 5 de monede. În următoarele 3 luni de zile, ca și cum ți se spune, practică și tu să te descotorosești de tot ce a fost urât. Nu spune nimeni că trebuie să uiți. Ideea este să nu mai aduci în prezent acele mizerii care s-au întâmplat în viața ta. Și pur și simplu să acțiunile să fie pure, constante, către ce? Către iubire, compasiune, dăruință și obiectivul principal pe care îl ai. Dacă este relația și iubirea, intenția să fie către așa ceva și nu către așa ceva. Da? Cam asta este ceea ce simt să vă transmit. Provocarea. Pentru partea asta financiară în următoarele 3 luni de zile, e ca și cum vi se spune să rămâneți constanți pe acțiune pozitivă, indiferent dacă vor apărea
momente de nemulțumire din punct de vedere financiar, pentru că e ca și cum săgetătorul are în sânge exagerarea, e ca și cum, doamne, dacă nu iese așa, asul ăsta de monede, că eu am zis că vreau un contract baban, eu vreau o colaborare solidă, ok, poate socoteala de acasă nu se potrivește cu aia din târg și vor fi anumite scârțâieli din punct de vedere al câștigurilor sau a modului în care tu te simți în acea colaborare. Poate că la început totul pare, pentru că săgetătorul este foarte optimist, la început totul poate părea, lapte și miere, câștiguri imense și așa mai departe, însă pe parcurs, în următoarele 3 luni, insist, vei vedea că vor exista și momente de nu mai pot, am obosit sau nu-mi place sau nu știu, nu-s mulțumit cu cât câștig. Însă aici e vorba despre perseverență. Doamne, dacă ai plecat la drum, du-te în continuare la drum, rămâi pe drumul ăsta, că o să fie bine, zice asul de cupe. Da? Provocarea. 5 de cupe, poftim. Ești provocat să nu mai plângi. 7 de monede și să investești. Să nu mai plângi, nu că plângi tu așa, să nu te mai plângi. Ești provocat să nu te mai plângi, să nu mai stai în aceste stări emoționale destructive, vine să spun, în care aoleu numai eșecuri, aoleu numai probleme, aoleu numai suferință, aoleu și vai de mine. Ești de acolo, ești provocat pe partea asta, da? Poate vor veni către tine anumite evenimente care te pun la probă, domne, să vedem, băi, săgetătorul ăsta a învățat, mă, să nu se mai plângă toată ziua, bună ziua. Da, o să ziceți, nu că eu nu mă plâng, nu vă plângeți, stați liniștiți că ne cunoaștem. Și să investiți. Investiți în voi, în tot ce are legătură cu plângerea de milă și văzutul paharului pe jumătate gol, pesimismul, da? Investește în tine să termini odată cu atunci când simți că ți este greu sau mai greu decât așa abundență și tururu, ce frumoasă e viața, și când vine câte ceva dezamăgitor către tine, e ca și cum aici investește problema și învață să știi să depășești aceste momente, nu să le lași să te ducă la vale și să te îngroape, da? Cam asta este provocarea, dragi săgetători. Îmi pare rău, ce să zic. Surpriza, Marele Preot. Da, hai să vedem cu ce vine. Cu Regele de Spade și cu 2 de monede. Surpriza poate fi, hai să spunem, de mai multe feluri sau în feluri diferite pentru fiecare dintre voi. N-are cum să fie surpriza unică pentru toți. Marele Preot reprezintă tradiția, reprezintă dogma, reprezintă moștenirea pe care o avem, da, de la părinții noștri, ADN-ul nostru. Reprezintă modul în care, sau modul în care, într-un fel sau altul, mă ghidez după acele tradiții sau familia, sau după acele lucruri pe care le-am moștenit de la familie. Surpriza pentru alții dintre voi poate fi familia. Familia vă face o surpriză. Sau un membru al familiei vă face o surpriză. Marele Preot joacă și rolul ghidului. Că e vorba de un ghid spiritual, că e vorba despre un ghid tip psiholog, nu știu, un terapeut. E ca și cum vin anumite, da, vine o surpriză pentru unii dintre voi. O surpriză care are de văzut cu stabilitatea, cu
o instituție poate să fie cu un ghid, cu o figură de autoritate, cu un părinte, de ce nu, care are rolul de a ne ajuta sau de a vă ajuta, în cazul vostru, de a vă ajuta să vă, hai să zicem, să vă echilibrați, da? 2 de monede. Ca să ajungeți să vă echilibrați, surpriza, această persoană sau această situație, da, care vine surprinzător în luna octombrie pentru voi, are rolul de a vă echilibra din punct de vedere cognitiv, adică mintea, gândurile să vi le echilibreze, să înțelegeți ceva și să acceptați ceva care probabil v-a costat sau vă costă încă să acceptați. Acest mare preot joacă rolul unei energii sau eveniment care vrea să vă facă să vă îndreptați sau să vă echilibrați din punct de vedere cognitiv. Nu pot spune altfel. Ori credințele tale, dintr-o dată așa, dibuiești, am vrut să zic. Dibuiești din punct de vedere cognitiv, zici, păi stai așa, că credințele mele nu cred că mi-au făcut atât de mult bine. Că toată ziua era așa indecis, nu știam ce să fac. Și acum îmi dau și o seamă, din punct de vedere mental, îmi dau seama că nu mi-au făcut atât de mult bine credințele mele sau nu neapărat credințele pe care le-am moștenit din sânul familiei, poate să fie credințe pe care eu le-am construit în timp, da? Tip, nu știu, habar n-am, trebuie să respecti neapărat poliția, uite o credință tâmpită. Domne, trebuie să fii umil așa în fața poliției, să rămână domnul, șeful, bossul, să trăiți. Nu, domne, este un om la fel ca tine, este o figură de autoritate, trebuie tratată cu respect, însă nu cu umilință, da? Să mă duc eu acolo să mă calce pe cap poliția, că e ea poliție. Deci e vorba de credințe de genul ăsta, da? Sau tata sau, mă rog, părinții trebuie respectați, nu contează că m-au călcat pe cap când eram și în ziua de astăzi își bat joc de mine și se bagă în casa mea, în familia mea și așa mai departe. Nu, sunt credințe tâmpite care ne duc unde? La dezechilibre. Rolul acestei energii a Marelui Preot ca surpriză este să te facă să facă click în capul tău și să-ți dai seama că anumite credințe trebuiesc revizuite și reechilibrate cumva. Nu. Concluzia, 10 de spade. 10 de spade arată un final. Bine, fiecare 10 din tarot reprezintă un final. Finalul 10 de spade este finalul suferinței, ca și cum se termină, domne, o perioadă foarte complicată din viața săgetătorului, se termină o perioadă de suferință, de depresie, de sar la pământ, da, de tragedie cumva. Hai să vedem. Dar nu se termină pe degeaba sau, mă rog, așa, de gratis, că a venit rândul tău să se termine. Nu, sunt acțiunile noastre care fac ca lucrurile să înceapă să ia o altă întorsătură, da? Justiția, wow! Mai avem 2 cărți care vor să iasă aici. Avem Marea Preoteasă și avem Steaua. Dragii mei, atenție! Pentru unii dintre voi, această surpriză poate avea legătură și cu Marele Preot, știm, face și desface căsnicii. Cum a apărut, justiția mi-a dat un indiciu diferit al acestei surprize, care poate fi valabil pentru unii dintre voi.
Doiul de monede este cartea alegerilor sau a cântăririi, da? A evaluării. Și aici e vorba despre surpriza, poate fi sau poate veni din partea unei persoane din familia ta cu care vorbești despre ceva anume și te pune pe gânduri sau te pune în cumpănă și zici ok, trebuie să iau o decizie sau trebuie să cântăresc un pic că trebuie să fac o alegere. Nu pot să spun cine este această persoană. Poate fi un părinte, poate fi partenerul de viață, poate fi, habar n-am, psihologul care, nu știu, te duci, de exemplu, dacă faci terapie, îți pune în față nu știu, un exercițiu sau ceva care va face un click în capul tău și va spune ok, va trebui să decid ce fac de acum înainte. Faptul că aici dorința ta sau în luna octombrie se vede intenția de a repune pe picioare relația, de a vă depăși anumite blocaje, atât voi cât și celălalt, de a vedem intenția care trebuie făcută, da, să nu mai rămâneți acolo. Provocarea este tot pe a nu te mai plânge și așa mai departe, de a te ridica de acolo din depresie, de a închide capitolul trecutului, tot ceea ce, da, pentru unii dintre voi poate exista anumite indicii, pot exista indicii de probleme în relație, însă intenția pare că este una sănătoasă din partea ta sau din partea amândorura, poate fi, însă există pentru unii dintre voi probabil și, hai să zicem, nu știu dacă neapărat credința sau concluzia, ajungi tu la concluzia că e prea multă suferință și prea multă durere în această relație și poate că te-ai gândit de o părere sau te vei gândi de o părere în această lună și vei încerca să fii foarte sincer cu tine. Dacă calea cea mai bună nu este despărțirea. Eu aș spune că tu, chiar dacă ajungi la concluzia asta, că e prea mult, e prea... nu mai pot să duc, durerea este prea prezentă și prea mare și decizi, dar decizi la nivel mental, atenție, da? Deocamdată nu cred că se ia decizia finală. La nivel mental ajungi la concluzia, domne, cea mai bună variantă este divorțul sau despărțirea. Însă aici avem ce să vezi, avem două cărți de intuiție și de sinceritate maximă față de tine, într-atât încât să mă inspiră să-ți spun, ascultă-ți intuiția pentru că ea te va ghida la care e cea mai bună soluție pentru tine, pentru această relație. Nu putem să luăm decizii din durere, dragii mei. Durerea trebuie cumva lăsată deoparte și să fim foarte sinceri. Steaua e cartea cea mai dezbrăcată din tarot, da? Fii foarte sincer cu tine. Dezbracă-ți sufletul și ascultă-l pentru că îți va spune care e cea mai bună soluție. Divorțul e cea mai ușoară soluție sau despărțirea e cea mai ușoară soluție. Cea mai grea, cel mai greu lucru este să fim sinceri cu adevărat unul față de celălalt și să căutăm calea către a învăța, calea către a rezolva, calea către a vindeca. Asta e cel mai greu. Da, un divorț, o despărțire e foarte ușor să recurgem la ea. Asta așa la nivel personal, această concluzie. La nivel general, 10 de spade, insist, mereu le iau cu fundul în sus, arată faptul că se termină o agonie, se termină o perioadă complicată și aici vorbim despre
sinceritate maximă către sinceritate maximă și acceptare. Justiția vine cu acceptare. Accept că am trecut prin iad, prin noaptea neagră a sufletului, numește cum vrei tu. Însă nu mai vreau să mă las doborât. Accept că trebuie să mă deschid către vindecare. Accept că a fost o lecție a dracu de dureroasă, însă trebuie să mă ridic. La nivel general vorbim despre vindecare. Foarte interesant cum se termină etalarea voastră. Dar așa cum am spus, nimic nu se termină sau nu trecem la un alt nivel, nu ajungem la vindecare dacă nu facem anumiți pași, dacă nu avem intenții și dacă nu acționăm. Da, cam asta e foarte tare, interesant, foarte interesantă etalarea voastră. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!